La Vila Voicu, apariția Valeriei stârnește furia lui Damian. Cum îți permiți, mă, să vii la mine și să-mi strigi nunta? Trebuie să spun ceva foarte important, altfel nu eram aici. Valeria, stau de vorbă cu tine după ce dispare Coman din casa mea. Ok, plec, dar măcar ascultă ce are de spus. Silviu, condul pe fostul nostru coleg. Valeria, haide să mergem la bucătărie să discutăm. Iubito, scuză-mă câteva minute. După tine. Zi, Valeria, ce gând te aduce pe la mine? Am aflat că Daniel a răpit pe Mădălin. Cum? Cum poți să crezi așa ceva? Ei sunt foarte bun prieten, nu să fie posibil așa ceva. Damiane, lasă prefăcătoria asta. Am vorbit cu Daniel și mi-a mărturisit totul. Păi e foarte bine că știi totul. Acum o să știi cine o să trimită pe Mădălin în mormânt, iar voi, Mariși, o să primiți tot ce meritați. Știi ce? Mie poți să-mi faci ce vrei, dar de Mădălin să nu te atingi. Ia auzi, să-l las în pace, nu? Ca să mă mirească el pe mine, nu? Nu e vorba de asta. Mădălin e... Mădălin, mai lasă-mă cu Mădălinul tău, că m-am săturat. Mădălin este fiul tău. Cum? Tu ești tatăl lui Mădălin.